Uptiu plala, mâncarea spula. Și la gărul ăsta nu-i pentru oricine cască gura. Da, știu, sună restrictiv, dar e special, e exclusiv. Nu la TV, nu la radio, nu așa. Asta este pentru fanii B.U.G. Mafia. Înțelegi? E un exercițiu alternativ, cum să zic, e la superlativ. Zici considerat nebun, afemeiat, stricat, drogat, prost, mincinos, genial, măcac. Sunt toate la un loc, sunt cum vreau sau vrei. Sunt una parvenit de la periferie, cu pușcăriaș, la bagi, ochii afară. Știu, bețiv, incul cu pregătire în club. Sunt un laș, am curaj, un bărbat cu voiețel. Sunt un spărgător de băți sau pornitor de cartier. Fenomenal, profesional, mortal, mercenar adevărat și fără egal, paranormal. Apar când parcă dispar, dată de pula mea, sunt superstar. Arăt ca un golan cu bani și nu ca să te sperii. Am relații ca Sinatra și sunt înaintea femei. Sunt iubit, sunt urât, sunt frumos dacă ești pistă. Un pulangiu pervers, un romantic francez. Dă-le lămâie că le dau la muie. Dă-le davaua că-i trimit direct la angel. Hey, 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 cineva poate înțelege. B.U.G. Mafia direct din FTN. Nu este ceva să facă să mă dăm fulmete. Hey, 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 aprinde tot picanița. Peste tot, un întrenoate mea. Sunt direct original, sunt un star la fel ca Ringo. Vezi tu, pe asta-i înțeles-o gringo. Bravo, bingo, dar tot mă piși pe tine. În următorii 15 ani să bărfești tot despre mine. Uituit, apostrofat, aplaudat, rusenul de după blocul rege neîncoronat. Tată, soț, un anonim celebru, pe ecranul tău color, îmbrăcat în alb și negru. Rebelul fără cauză, sunt hrană pentru corp, sunt slugă la stăpân sau lumină pentru orb. Cadillac, un înger poate drag. Oportunist, egoist, profesionist, depravat, recidivist, fără șanse de scăpare. Vânzătorul de căcat sau o minte scripitoare. Mai etichetat, reprezentant al subculturii. Că ți-a rămas puțin slobos în colțul gurii. Uite! Vrăjitor și țip de pe covor. Uite, zbor peste târfe și părerile lor. Sunt grasul sănătos, un jegos politicos, șarpele prietenos, ling pizda până la os. Un scârbos, aproape un artist. Sunt poet, afacerist, host de note comunist. S-o ard la modă, ia că sunt și terorist. Dar nu-i port pe arab la gât, sunt al dracu ajunge atât. Un pion, eroul din popor. Sunt un tragiator, că mă piși pe statul lor. Sunt revoluționar, obsedat violator, că văd gabori, fac ce fac și-mi bag pula în gura lor. Psihopat, sunt țăranul educat. Sincer, recunosc că am mai și mâncat căcat. Dar sunt idol parolist și acum n-o să neg faptul că de-ai sub 19 ani e posibil să fiu tac. Explosive pe port